Șchiopătarea puiului nu este o boală în sine. Ea este un semnal al unei probleme existente. Mai mult decât atât, problema poate fi atât pui banal, cât și în pericol. Șchiopătarea apare din cauza vătămărilor mecanice. Un fir încălcit pe labă. O peletă de excremente aderate la gheare timp de multe zile. Leziuni musculare. Lipsa de vitamine și minerale. Creștere intensivă la pui de carne. Pinteni crescuți în cocoș. Dezvoltarea bolii renale. Te rog să-mi scrii în comentarii de unde mă urmărești. Șchiopătarea crește nu numai odată cu dezvoltarea bolii, ci și pentru că articulațiile unui picior sănătos și bolnav primesc o sarcină inegală. În cele din urmă, articulațiile unui picior sănătos sunt supraîncărcate și, de asemenea, încep să doară. Puiul șchiopătează la ambele picioare. Membrele încetează să mai reziste la sarcină, iar găinile cad pe pământ chiar și după o scurtă alergare. Uneori un pui nu poate sta deloc, preferând să se întindă. Tratamentul începe cu captarea și examinarea. Firul încălcit este tăiat. Deșeurile sunt îndepărtate fără a afecta gheara și falanga, dacă este posibil. Moartea unei părți a degetului are loc dacă o astfel de peletă este pe labă pentru o lungă perioadă de timp. Nimic nu se poate face cu mușchii și tendoanele deteriorate. Trebuie să așteptați până când boala dispare de la sine. Tăierea este procesată în funcție de severitatea acesteia. Dacă nu există cauze mecanice ale șchiopătării, aflați ce probleme interne are puiul și tratați boala care a cauzat șchiopătarea. Șchiopătarea păsărilor de curte este cauzată în principal de deficit de vitamine. Atât pentru acest video, te rog să te abonezi la acest canal, să dai un like acestui video și să-mi spui în comentarii de unde mă urmărești. Mănâncă.